Și bine m-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să jucăm Brawl Stars. Să vă aud. Brawl Stars. Brawl Stars. Am văzut că asta este cea mai apreciată serie de la mine, de pe canal. Și... ce să zic? Astăzi o să mă joc cu Patrick. Astăzi o să mă joc cu Patrick, fratele meu. B-am luat pe de o să-mi ia skin-ul ăsta. Din câte vedeți, am luat prima stea de aici de jos, de la I'm Already, și de aici. Ce să fac eu cu asta? Am 1.400.000. Abia aștept să deschidem steaua asta, Legendary. La cât Și la 361. Și dacă intrați pe Brawl Stars, au apărut chestiile astea. Așa. Deci, dacă intrați aici, la jocuri, este chestia asta și chestia asta la altă. Eu cu Patrick astăzi o să ne jucăm în ăsta. Bine, Stați un pic. ce skin-uri am. Stați un pic că să pot să-l pun eu. De Patrick își schimbă. Patrick își cumpă chinele pe montan. Lasă să-și cumpăre chine pe montan. Nu cumpără skin. Eu până atunci când? Atent. 0 gemuri. B. 0 binguri. 100 din astea. Coins. Move. Din alea move. Da, bun. Acum să intrăm în meci. Schimă skin. Pe cine să mi-l iau? Mi-l schimb eu. Nu, lasă. Îl am pe Kenji aici, jos. Hai să vedem ce skin pot să-mi iau. Pe ăsta. Vrei să te schimb? Nu, eu rămân cu asta. Ok. Stai un pic că mi-a dat să fiu offline. Ok, și începem. Până se încarcă aici, dați voi un like și un subscribe. 2 secunde vă ia. 1, 2 și atât. În jocul de astăzi, Patrick, cred că tu nu te-ai jucat. O să trebuiască să stai în cer cu asta ca să se ducă ăla. Eu o să mă duc să împiedic pe ceilalți să steie. I-am împiedicat foarte mult. Bă, da, mult am împiedicat să mor eu. Bă, ești mai departe decât noi. Nu, unde? Păi ești la 70. Bine, la Noi la 55. Noi suntem la 50 ceva. Haha! Bun. Nu, mă bate. Băgați-vă în ăla. M-a bătut. Mă duc să eu să-l bat, tu du-te, bagă-te în ăla, ok? Ok. Unde e ăla? Te bagi? Nu știu unde e ăla. Nu. Stai că sar eu pe squeak. Așa, mă, să-și pe asta, mă. Nu! Hai că noi să mergem mai în față, nu? Nu suntem, da? O să fim. Imediat. Hai, mă! Na, ne bat. Asta este... Putem să ne jucăm pe ăla cu de zombie. O să ne jucăm și în ăla. Am avut un mic incident cu fratele meu.
Așa. Îl așteptăm și pe el să vedem ce facem. Nu, dar l-ai schimbat pe ăla. Oh. Trebuie să clasificăm unul ăsta și după aia ne jucăm unul ăla. Deci tu stai în cerc, eu îi bat. Bun. Dar v-ați promovat și eu dacă vine în cercul nostru. Da. Nu. Nu să mai bine asta. Ce elegant îs. Mă duc să-i bat elegant. Cel mai elegant dintre eleganți. Pune-le, ce doriți de mâncare? Camera voastră este la etajul 20. A, da. Patrick, dar ai zis că stai în cerc și bați când vin la tine, nu că te bati pe tine. Păi asta trebuie să fac, dar eu nu știu ce fac ei. Hai mă, serios. E câștigă. Apoi, nu prea cred asta. Fuz în cerc, eu mă bat. Să încerc. Bine, stai acolo, stai acolo. Nu! Vreau să mă bată! Dați mai în față decât ei. Iui. Dale. Bine. Hai că imediat e 80. Da. E 80. Nu. Nu. Poți să-l bați pe ăla de acolo? Hai. Stai că sare eu pe el. Nu pot. Aoleu. Nu. Ok. Am primit 200. Și eu. E, mai jucăm. Nu vreau în asta. Atunci ce scot? Nu vreau cu skin-ul ăsta. Ok. Schimbă-ți-l. Până atunci... Ghiciți ce skin mi-am luat. Scrieți în comentarii ce skin așa. Până atunci... Dacă ați ghicit și a fost Nita, bravo vouă. Dacă nu, asta este. Ce să zic. Oricum nu are multe skin-uri. Na, dai. Da, de gemuri s-au dus pe apa sâmbătei. Hai, dai. Îmi trebuie 7 gemuri. Da, ce ai făcut? Eu nimic. Nici eu. La noi e ploaie torențială. Să zicem așa. Cu cartofi. Ploaie torențială, da. Cu cartofi, îmi zic. Zic de cartofi. Untură de cartofi. Să că extrag, ai. Bine, suntem în față. Da. Stați acolo, hai că bine. Stai că sar pe ăla. Care? Bat. Ta. I-am murit. Da, Le dau. Bine, măi. poți? Până ajung și eu acolo. Da, pot. Îi bat, mă, ce vrei. Da, mi-a dat. Bine. Hai că noi îi batem de data asta, ce vrei. Stați acolo, stați. Da. 100, bine, mă, bine. La. Capul ăla? Nu, De ce? de aia, așa am vrut eu. Mai ne jucăm un meci în asta și după aia, ok? Supera. Serios, ai primit 100? Eu primesc 100 de alea. De blinguri. Nu, de credite. E blinguri. Ha, căpu! Acum ce skin trebuie să iau?
am o colegă pe nume Ariana. No, astăzi la ăsta unde mă duc eu, la școală, a tras o trândă de pământ Ariana astăzi. Ai. Nu mă las telefonul să-mi scrii. Bum s-a auzit. Bum. Deci, asta s-a auzit. Da. Și eu și Patri mergem la aceeași școală. Școala gimnazială Mostinul Mic. Să spuneți dacă sunteți în ea. Poate facem o poză, nu se știe. Vă filmez eu. Am un coleg care are cameră. Bun. O morte îți bat acum. Dacă pot și am chef, dar nu prea am. Bun, noi suntem în frunte. Stați acolo. Bine. Păi, noi suntem mai mult decât ei. Să nici cumva să vă prind. Stați aici, mă. Ce vrei, mă? Ce? Te-ai făcut-o invizibil și pe mine, nu? Mă bați tu pe mine, mă. Tu mă bați pe mine, mă. Tu mă bați pe mine. Ia nu uita și tu. Nu, Leon, eu nu vreau să mă bat cu tine, că tu te faci invizibil și mie mi-e frică, da? Mi-e frică. Nu, mă. Ce? Mr. Beast? Așa. Alo, Mr. Beast? Uhu! Am primit astea. Uitați, stați. Uite steaua noastră. Ce ziceți că primim de la ea, ha? Să vedem. Și rar. Și epic. Epic. Bun. Hai să schimbăm asta. Ne jucăm ăsta. Și dă-i. Mai dăm la astea și după aia ieșim. Cine a văzut cu cine mă joc? Eu, tată școala, tată moftinul, Ce? Bun. Uite, trebuie să dăm gol. Știi cum să dai gol? Nu știu. Ca și la fotbal. E ceva de genul. Capul mare. Trebuie să pui mingea acolo în X-ul ăla? Nu. Atunci... Nu la noi. Da, e da. Și cum pot să iau mingea? O iei, Patrick. Păi o iei. Păi eu nu știu cum o ia. Ne găsesc. Hai serios. Apără creier. Eu iau unul, noi avem 0. Hai mă că ei câștig. Nu. Îmi dă gol. Nu. Eu câștig. Mă. Ce ai, mă? Ce vrei, mă? Bă-tă chiesurile. Ce, te crezi mare și tare? Da, hai. Hai pe noi, mă. Hai, mă. Ai dat gol? Nu. Da, imediat, da. Nu o să dai nici odată. Nu. Mr. Beast. Mr. P. Nu, bine. Bine. Trebuie să dai aici la astea. Piu. Patrick, dar ce faci? Nu pot să mă mișc. Piu. Na. Închitușesc, dar... Na, ce să zică? O câștigat red. Zaura bang. Hai să vedem asta. Eu nu fac. Ce fut. Bun. Mami! O să faci asta cu mine! Adică și ne jucăm singuri. Merem în ăsta și da.
rapid. Mă duc să-i bat pe ăia. Pe acei tip trai. Mă duc pe gara lor. Da, ce să zic. Nu, dă-te casa mea. Da, casa ta. Dă-te locurile. Să mergem. Crezi că ești mare și tare? Mai ce asta? Uite, puzzle. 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 Puzzle, David. Hai, mă! Serios! Puzzle, papi. Câștigă ei! Papi, puzzle. Nu o să permit asta. Nu mai filma. Cred că o permit. Ești un prost. Ui! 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 Îi dau nasul. Poți să-i mănânc nasul. Zice-mi mie, poți să-i mănânc. Poți să-i mănânc. Poți să-i mănânc nasul, te rog. Nu-i corect. Ce nu-i corect? Ești un Păi asta nu-i corect, știu. mai corect că ești un bou. Băi! Zice ăla care e vacă. Ce-ai zis? Ce-am zis? Ce-am zis? Ce-am zis? Am făcut un nume la vacă. Da, ce-am zis? Ce? Am făcut un nume la vacă. Mă, gândile! Ioi! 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 Ioi, că nu văd, Patrick! Patrick, nu văd! Gata. Să fac și asta până aici. Ui! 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 Ui, ui, ui! Ui, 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 ui! Bine, mă! Bine! Dar duce-mă! Bine, mă! Bine! Bun, am primit o stea. Ce credeți că primim? Rar. Rar. Rar.